Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Acum mă apropii eu, păcătosul și împovăratul, către Tine, Stăpânul și Dumnezeul meu, și nu îndrăznesc să mă uit la cer, nu mai mă rog și grăiesc. Dă-mi, Doamne, mai înainte ca să plâng faptele mele cu amar. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! O, amar mie, păcătosul, că sunt ticălos mai mult decât toți oamenii! Pocăință nu este într-o mine, ci-mi dă mie, Doamne, lacrimi, ca să plâng faptele mele cu amar. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Omule nebun și ticălos, pentru ce-ți pierzi vremea în lene? Gândește-te la viața ta și te întoarce către Dumnezeu, ca să plângi faptele tale cu amar. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Maica lui Dumnezeu preacurată, caută spre mine păcătosul și mă izbăvește de lațul vrășmașului, îndreptându-mă pe calea pocăinței ca să plâng faptele mele cu amar. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Când se vor pune scaunele la judecata cea înfricoșătoare, atunci faptele tuturor oamenilor se vor vădi. Amar va fi atunci de cei păcătoși, căci vor fi trimiși la chinuri. Deci aceea știi în suflete al meu, pocăiește-te de faptele tale cele rele. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Drepții se vor bucura, iar păcătoșii vor plânge, ce atunci nimeni nu ne va putea ajuta, că faptele noastre ne vor osândi pe noi. Drept aceea nu întârzia, ci mai înainte de sfârșit, pocăiește-te de faptele tale cele rele, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. O, vai de mine cel mult păcătos, care m-am spurcat cu faptele și cu gândurile, neavând picături de lacrimi de la învârtoșarea inimii mele, ce acum caută la pământ sufletul al meu și te pocăiește de faptele cele rele. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Iată, Doamnă, Fiul Tău ne învață spre bine, iar eu, păcătosul, pururea fug de cele bune, ci Tu, ca o milostivă, miluiește-mă, ca să mă pocăiesc de faptele mele cele rele. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Desfătată și plăcută este aici calea desmerdărilor, dar amară va fi ziua cea de-apoi, când se va despărți sufletul de trup. Deci pocăiește-te de acestea, suflete al meu, pentru împărăția lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pentru ce faci strâmbătate celui sărac? De ce oprești plata slugilor? Pe fratele tău nu-l iubești, desfrânarea și amărăciunea iubești. Deci lasă acelea, suflete al meu, și te pocăiește pentru împărăția lui Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! O nebune om, până când te vei afunda și ca o albină vei aduna bogăția ta, care de grab va pieri ca praful și ca cenușa, ci caută mai vârtos împărăția lui Dumnezeu și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Doamne de Dumnezeu născătoare, miluiește-mă pe mine păcătosul, și mă întărește spre fapte bune și mă păzește ca să nu mă răpească pe mine nepregătit moartea cea urâtă, ci mă povățuiește, Fecioară, la împărăția lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Adu-ți aminte, ticălosule om, că de păcate ești robit, cu minciuna, cu clevetirea, cu vrajba, cu neputința, ca de o fiară cumplită, suflete al meu, păcătos. Au doar aceea ai voit. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Mi se cutremură mădularele și cu totul sunt vinovat, privind cu ochii, auzind cu urechile și cu totul dându-mă pe mine, ghiene, suflete al meu păcătos, au doar aceea ai voit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe desfrânatul și pe tâlharul, care s-au pocăit, ai primit, Mântuitorule,
iar eu cu lenea păcatului m-am îngreuiat și de cel rău sunt robit suflete al meu. Păcătos, au doar aceea ai voit și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ajutătoare minunată și grabnică tuturor oamenilor, Maica lui Dumnezeu, ajută mie nevrednicului că sufletul meu cel păcătos aceasta a voit. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe pământ viață desfrânată am viețuit și sufletul la întuneric l-am dat. Dar acum, milostive Stăpâne, izbăvește-mă de toată robia brășmașului și mă înțelepțește ca să fac voia Ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cine face unele ca acestea precum fac eu, precum zace porcul în Tine, așa și eu slujesc păcatului. Ci Tu, Doamne Dumnezeule, scoate-mă dintr-o îndăvirea aceasta și îmi dă mie inimă ca să fac voia Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Scoală-te, omule ticălos, aleargă către Dumnezeu mărturisind păcatele tale și cazi lăcrimând și suspinând, iar acela ca un îndurat va da ție ajutor ca să faci voia Lui. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu Fecioară Preacurată, păzește-ne pe noi de răutățile vrăjmașului celui văzut și celui nevăzut și primește rugăciunile noastre și le du pe acestea Fiului Tău și îmi dă minte ca să fac voia Ta. Suflete al meu, pentru ce te îmbogățești în păcate? Pentru ce faci și voia diavolului? În ce-ți pui nădejdea? Părăsește-te de acestea și te întoarce către Dumnezeu strigând: Îndurate, Doamne, miluiește-mă pe mine, păcătosul! Gândește, suflete al meu, la ceasul cel amar al morții și la judecata cea înfricoșătoare a Făcătorului Dumnezeu, că îngerii cei întunecați te vor lua pe tine, suflete, și te vor duce în focul cel de veci. Iar tu mai înainte de moarte te pocăiește strigând: Miluiește-mă, Doamne, pe mine, păcătosul! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Nu te nădăjdui, suflete al meu, în bogăția cea trecătoare sau în adunarea cea nedreaptă, că toate acestea nu știi cui le vei lăsa, ci strigă: Miluiește-mă, Hristoase, Dumnezeule, pe mine, păcătosul! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Nu nădăjdui, suflete al meu, în sănătatea trupească cea trecătoare, nici în frumusețea cea de grab trecătoare, că vezi cum și cei puternici și cei tineri mor, ci strigă: Miluiește-mă, Hristoase, Dumnezeule, pe mine nevrednicul! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Adu-ți aminte, suflete al meu, de viața cea de veci, de împărăția cerului cea gătită sfinților, de întunericul cel osebit și de mânia lui Dumnezeu, care este asupra celor răi și strigă: Miluiește-mă, Hristoase, Dumnezeule, pe mine nevrednicul! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Caz, suflete al meu, la Maica lui Dumnezeu și te roagă ei, căci este grabnică ajutătoare celor ce se pocăiesc, ca să roage pe Hristos Dumnezeul nostru să mă miluiască pe mine nevrednicul. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cum nu voi plânge când îmi aduc aminte de moarte, că am văzut pe fratele meu în groapă, zăcând fără de mărire și fără de chip? Dar ce aștept, în cine nădăjduiesc? Numai în Tine, Doamne, pe care Te rog, ca mai înainte de sfârșit să mă îndreptez. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cu ochiul Tău cel milostiv caută spre mine când voi sta înaintea Ta și voi fi judecat, unule lesne iertătorule. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Cred că vei veni să judeci vie și morții și toți vor sta într-o a lor rânduială, bătrânii și tinerii,
conducătorii și supușii lor, domnii și judecătorii, bogații și săraci, femeile și bărbații. Oare cum mă voi afla eu atunci? Drept aceea stricție, dă-mi, Doamne, mai înainte de sfârșit să mă pocăiesc. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Preacurată născătoare de Dumnezeu, primește rugăciunea mea cea nevrednică, păzește-mă de moartea cea urâtă și-mi dăruiește, mai înainte de sfârșit să mă pocăiesc. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Acum scap la voi, îngeri, arhanghel și toate puterile, care stați înaintea scaunului lui Dumnezeu, rugați-vă către Făcătorul vostru să fie izbăvit sufletul meu de munca de veci. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Acum plâng către voi, sfinților, patriarhilor, împăraților și prorocilor, apostolilor și arhiereilor și toți aleșii lui Hristos. Ajutați-mi mie la judecată ca să se mântuiască sufletul meu de întunericul vrășmașului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Acum ridic mâinile mele către voi, sfinților mucenici, pusnicilor, preacuvioșilor și toți sfinții, care vă rugați către Dumnezeu pentru toată lumea, ca să se mântuiască sufletul meu în ceasul morții, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maica lui Dumnezeu, ajută-mi mie celui ce cu totul întru tine nădăjduiesc și roagă pe Fiul tău, ca să mă pună pe mine nevrednicul de-a dreapta sa când va ședea să judece vii și morții. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, pre tine născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pre tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu te mărim. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, treime sfântă slavăție. Sfinte Îngere, păstorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Pe tine, păzitorul sufletului meu, cel neadormit și folositorul și îndreptătorul vieții mele, pe care te-am dobândit de la Dumnezeu, te laud, Dumnezeiescule, Înger al lui Dumnezeu, cel atot stăpânitor. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Vrând ca toți oamenii să se mântuiască, cuvinte ai pus pe sfinții îngeri îndreptători și luminați povățuitori oamenilor, care ne povățuiesc pe noi la frica ta. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. De noaptea cea întunecată fiind cuprins și cu negura cea deasă a patimilor fiind acoperit, cu lumina pocăinței, luminează-mă, îndreptătorule, folositorule și păzitorul meu, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. O top cu tine și întuneric de gânduri rușinoase întru mine izvorăsc, despărțind de la Dumnezeu mintea mea, pe care usucă-le ajutorul meu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu ești stăpână, liniștea și adăpostirea celor învăluiți în marea păcatelor. Pentru aceasta alerg către tine, fiind învăluit cu viforul a multe feluri de patim. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Ființă am din amestecătură de pământ, de tine și țărână, pentru aceasta de pământ m-am lipit, ci, o, folositorul meu, îndreptătorul și izbăvitorul meu, întoarce pofta mea către cele cerești. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul.
ziua și noaptea cu faptele mele cele rele, te amăgesc, te mâhnesc și te întărât. Dar te rog, nu sta departe de mine, ci ajută-mă spre a mă îndrepta. Sfinte Îngeri, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Supus în grijii și mâhnirii, că nepocăit și neîndreptat petrec, pentru aceasta dăruiește-mi să mă pocăiesc cu adevărat și să te bucur pe tine, Păzitorul meu, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cel ce vezi fața cea de nevăzută a lui Dumnezeu, care șade în ceruri și se uită pe pământ cu gândul și îl face pe el de se cutremură, pe acela roagă-l să mă mântuiască, Sfinte Îngere, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Minte, cuget și cuvânt harului Dumnezeu am luat, ca pe stăpânul cunoscând, cu fapte bune să-l cinstesc. Iar eu cu patimile, ocărând harul, pe stăpânul am defăimat, Stăpână, miluiește-mă! Păzitorul sufletului și al trupului meu, cel dat mie de la Dumnezeu, Dumnezeiescule Înger, urmând lui Dumnezeu, treci cu vederea preasfinte toate greșelile sufletului meu, cel ticălos, și mă izbăvește de cursele cele de multe feluri ale înșelătorului și fă milostiv pe Dumnezeul tuturor, ca să-mi dea iertare la judecată. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Neaducându-mi aminte, Mântuitorule, de înfricoșătoarea judecată la care am să stau înainte și să dau răspuns pentru tot lucrul și cuvântul, nici gândindu-mă la moartea cea fără de veste, sunt neîndreptat, dar Tu, îndreptătorul meu, nu mă lăsa pe mine. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Cu de-a dinsul toată răutatea am plinit din tinerețe și n-am încetat a te amără pe tine, apărătorul meu, cu cuvinte și cu fapte fără de lege. Nu te mânia, dar, ci mai așteaptă, înțelepțindu-mă, luminându-mă și întărindu-mă. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Urmând îndelung răbdării cuvântului lui Dumnezeu, care a venit ca să-i cheme pe toți păcătoșii la pocăință și așteaptă îndreptare de bunăvoie și nu face silă, și Tu, îndreptătorul meu, spre mine cu îndelungă răbdare petreci. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Departe de la Dumnezeu păcatul m-a lepădat pe mine, netrebnicul rob, dar stăpânul meu, Iisus, m-a primit cu milostivire și m-a făcut al Său. Iar eu, lepădând atâta har al Lui, te scârbesc încă pe tine, Îngerul lui Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu adevărat, Domnul s-a făcut împărat cu împărăție care nu cade, și precum psalmistul grăiește, s-a îmbrăcat din tine, Maica lui Dumnezeu, într-o prea frumoasă podoabă, în trup sfânt cu care a luat moarte și a surpat împărăția ei. Sfinte Îngeri, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Pe tine, Păzitor, câștigându-te, împreună petrecător și împreună vorbitor, Sfinte Îngere, păzindu-mă, cu mine călătorind, împreună locuind, și cele de mântuire, înainte pururea pânându-le, ce rătare voi lua, necunoscător fiind. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Cu multă îndrăznire, stând înaintea scaunului, a tot stăpânitorului și împreună dânțuind, la împăratul făpturii, roagă-te, ajutătorul meu, să-mi dea iertare de răutățile mele cele multe. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Muncile și chinurile
care mă așteaptă mai înainte văzându-le, și de împietrirea, nebunia și orbirea mea, făcându-ți-se milă, suspini și te tânguiești și te întristezi, fiind plin de mâhnire, izbăvitorul meu, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Nici într-un ceas, nici într-o clipă, sau și mai puțin decât aceea, nu te-am lăsat pe tine, păzitorul și făcătorul meu de bine, să te bucuri de mine și să te veselești și să salți pururea, fiind eu stricat cu păcatele, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prunc nou s-a arătat cel necuprins cu mintea, din tine ceea ce ești cu totul fără prihană, cel ce a pus pădurile cu hotar și munții cu așezământul cunoștinței, cel ce numără mulțimea stelelor și picăturile de rouă și schimbă suflările vânturilor. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine, păcătosul, păzindu-mă și oștindu-te împrejurul meu și întorcând înapoi pornirile diavolilor și năvălirile lor, cele închipurile fiarelor, nu înceta, păzitorul meu, pururea a le depărta de la mine, că pe tine te am cald folositor. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Cel ce ești mir scump și cu bună mireasmă, nu te scârbi de întinăciunea mea, nu te depărta de la mine până în sfârșit, ci fii mie, păzitor, pururea nedepărtat, că și soarele trecând peste locurile cele întinate nu se întinează. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Pe Cel ce a acoperit cu ape prin cuvânt cele mai pe deasupra ale Lui, roagă-L folositorul meu ca să-mi dea har a izvoră picături izvorătoare de lacrimi, ca prin acelea să se curățească inima mea și să vadă pe Dumnezeu. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Netrupește ca cel ce ești curat și fără de materie, stând înainte celui curat și fără materie, și câștigând multă îndrăznire și apropiere către dânsul, pe acela roagă-l cu de-a dinsul, să dăruiască sufletului meu mântuire, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Înfruntarea și rușinea să acopere fețele vrășmașilor cele întunecate, rușinoase și întinate, când se va despărți de trup sufletul meu cel smerit, și să-l acopere îndreptătorul meu cu aripile tale cele luminate și preasfinte, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ceea ce ești mai sfântă decât sfinții îngeri și mai presus de heruvim și de serafim, mintea mea cea târătoare pe pământ și de cele pământești răvnitoare, mai presus decât pofta cea pământească și dropească o arată, ridicând-o de la pământ către dragostea cea cerească. Slujitorului Dumnezeu și păzitorul meu cel prea ales, petreci pururea împreună cu mine, păcătosul, izbăvindu-mă de toată facerea de rău a diavolilor, dar te rog, îndreptează-mă la cărările cele dumnezeiești, silindu-mă spre viața cea nestricăcioasă. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine, păcătos. Mulțimile cele întunecate ale tâlharilor, celor nevăzuți ce cad împrejur asupra mea, care caută să atragă și să răpească sufletul meu, nu lipsi izgonindu-le cu sabia ta cea de foc, ca un puternic ajutătorul meu. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Având-mi eu trupul mamă, iar tina tată și țărâna strămoș, prin înrodirea cu acestea la pământ neîncetat caut, și dă-mi ajutătorul meu ca fără frică să mă uit vreodată și în sus la frumusețea cerului. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine, păcătosul.
ca cel ce ești frumos prin frumusețea dulce, plăcut și cu minte strălucitoare ca soarele, luminat să-mi stai înainte cu veselă față și cu privire lină, când mă vei lua de pe pământ îndreptătorul meu, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pentru milostivirea milei și pentru multa mulțimea iubirii de oameni, să mă acoperi pe mine cu acoperământul aripilor tale, când voi ieși din trup păzitorul meu, ca să nu văd fețele cele urâte ale diavolilor, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești poartă cerească și ușă de mântuire și scară înțelegătoare, pe care Dumnezeu s-a pogorât și om s-a suit cu îndurările tale curată, învrednicește-mă de împărăția cerurilor pe mine, robul tău. De 7 ori cuptorul chinuitorul haldeilor l-a ars nebunește pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i pe aceștia mântuiți de o putere mai mare, Făcătorului și Izbăvitorului a strigat: tineri binecuvântați-L, preoți lăudați-L, popoare preanălțați-L într-o toți vecii. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. După Dumnezeu, pe tine te-am luat de la Dumnezeu, folositor, povățuitor, ajutător și apărător, preasfinte Îngere. Pentru aceasta nu înceta te rog, povățuindu-mă, îndreptându-mă și învățându-mă să fac cele cuvioase și să-mi luminez mintea până ce mă vei înfățișa mântuit înaintea lui Hristos. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Când se vor pune scaunele și cărțile se vor deschide și cel vechi de zile va ședea și oamenii vor fi judecați și îngerii vor sta înainte și pământul se va clătina și toate se vor înfricoșa și se vor cutremura, atunci arată spre mine iubirea ta de oameni și mă izbăvește de ghienă, pe Hristos îmblânzindu-L. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Acum în chip nevăzut mă înconjură ca niște albine fagurile, urătorii de Dumnezeu și pierzătorii diavol, ca niște păsări răpitoare, ca niște vulpi viclene și ca niște mâncători de cruzime, ca păsările cele mâncătoare de stârv, împrejurul meu zboară, acoperă-mă, păzitorul meu, precum își acoperă vulturul puii săi. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Dă-mi izvoare de lacrimi ca să curgă neîncetat din ochi din destul, care să mă spele pe mine tot din creștet până la picioare, ca îmbrăcându-mă în haina pocăinței cea mai albă decât zăpada, să intru în cămara lui Dumnezeu, pe tine cinstindu-te, apărătorul meu. Sfinte Îngere, Păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru mine păcătosul. Casă lui Hristos, fiind inima mea prin patim, viață de ființe necuvântătoare am urmat. Și mă întărește, ajutătorul sufletului meu, curățește viața mea, tămâiază-o și stropește-o cu miresme și cu miruri de rugăciuni și de curăție, ca să fie iarăși casă lui Hristos cu bun miros. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Îndreptătorule, păzitorul meu, folositorul și izbăvitorul meu, păzitorul ticălosului meu suflet, când mă va scula din pământ la judecată, înfricoșătorul glas al trâmbiței, atunci aproape de mine să stai, blând și vesel, cu nădejdea mântuirii, depărtând de la mine frica, și acum și purura și în vecii vecilor. Amin. Cu nemărginirea bunătății, în dar mă miluiește ceea ce ai născut, izvorul milostivirii, că vrednic de milă sunt, dar nu am ce să-ți aduc ție, că bunurile mele nici cum nu-ți trebuie, ca ceea ce ai zămislit nespus pe Dătătorul de bine și Mântuitorul lumii, ceea ce ești plină de har.
Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te, Lui Hristos, Dumnezeu, pentru mine, păcătosul. De-a dreapta sufletului meu, celui ticălos, să te văd stând luminat și blând pe tine, ajutătorul și folositorul meu, când va ieși din mine cu a nevoie sufletul meu și izgonind pe amari vrășmași care caută să mă apuce. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos, Dumnezeu, pentru mine, păcătos. Ca un dumnezeiesc slujitor al lui Dumnezeu, care face vrerile lui cele dumnezeiești, ai multă îndrăsnire către dânsul, Sfinte Îngere. Pentru aceasta, cu căldură, roagă-l pentru mine, că mântuindu-mă prin tine, te laud folosind și acoperământul tău. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos, Dumnezeu, pentru mine, păcătosul. În toată viața mea, prin multă deșertăciune trecând, de sfârșit m-am apropiat. Și te rog, păzitorul meu, fii mie ajutător și apărător nebiruit când voi trece vămile judecății. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos, Dumnezeu, pentru mine, păcătosul. Greșelile minții mele, rătăcirile, jefuirile, răutățile și cugetele cele de rușine ale gândurilor celor necurate și spurcate, nu înceta, ajutătorul meu, a le întoarce în gânduri bune și în cugete roditoare de focul umilinței. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos, Dumnezeu, pentru mine, păcătosul. Iisuse, unule născut, prea bunule, biruiește cu milostivirea ta mulțimea cea nemăsurată a răutăților mele, cu rugăciunile cele dumnezeiești ale slujitorului tău cel fără de trup, pe care l-ai pus mie păzitor din pruncie ca un iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Toată nădejdea mea de mântuire după Dumnezeu, spre tine am pus opozitorul și purtătorul meu de grijă și apărătorule. Fă rugăciune neîncetată la Dumnezeu pentru mine, luând împreună rugători și ajutător cetele îngerilor, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înalță fruntea creștinilor și surpă întărătările păgânilor, născătoare de Dumnezeu, mântuind nebiruită turma ta aceasta, întru care numele tău cel mare și mult cinstit este lăudat și mărit cu credință. Îngere al lui Dumnezeu, cel ce stai fără mișlocire înaintea Sfintei Trăimi, nu înceta te ruga pentru mine, robul tău. Sfinte Îngere, păzitorul vieții mele, roagă-te lui Hristos, Dumnezeu, pentru mine, păcătosul. Ca cel ce ai luat tărie de la Dumnezeu, a păzit sufletul meu, nu înceta, cu acoperământul aripilor tale, al acoperi pe el pururea. Slavă lui Iisus, cel ce te-a dat pe tine mie, mare păzitor sufletului meu și arma asupra vrășmașilor mei de Dumnezeu cinstitule înger. Învrednicește-mă și pe mine să dobândesc împărăția cea de sus a lui Dumnezeu, ca împreună cu tine să cânt cântarea Sfintei Trăimii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Lumină a doua tu ești după Dumnezeu, o păzitorul meu, nu înceta a-mi ajuta ca să văd și eu lumina dumnezeirii cea în trei străluciri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpâna îngerilor și a oamenilor, născătoare de Dumnezeu, nu înceta a ruga fecioară pe fiul tău pentru mine, robul tău. Sfinte Îngere, cel ce stai înaintea pătimașului meu suflet și al vieții mele cele ticăloase, nu mă lăsa pe mine păcătosul, nici nu te depărta de mine pentru neînfrânarea mea. Nu da loc diavolului celui viclean ca să-mi stăpânească cu silnicie acest trup muritor.
întărește sufletul meu, cel slab și neputincios, și mă îndreptează la calea mântuirii. Așa, Sfinte Îngere al lui Dumnezeu, păzitorul și acoperitorul sufletului și al trupului meu celui ticălos, iartă-mi toate cu câte te-am scârbit în toate zilele vieții mele și orice am greșit în această zi. Acoperă-mă în această noapte și mă păzește de toată ispita celui potrivnic, ca să nu mâni cu niciun păcat pe Dumnezeu și te roagă pentru mine către Domnul, ca să mă întărească într-o frica sa și vrednic să mă arate pe mine robul său bunătății sale. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorului de viață, vino și te sălășluiești într-un noi și ne curățește pe noi de toate întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân noi păcătoși și robii tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit, nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrășmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu perim cei ce ne dăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine de nevoie, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne, miluiește! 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 Dumnezeule cel veșnic și împărate a toată făptura, cel ce m-ai învrednicit a ajunge până în acest ceas, iartă-mi păcatele ce am făcut în această zi, cu lucrul, cu cuvântul și cu gândul, și curățește, Doamne, smeritul meu suflet de toată întinăciunea trupului și a sufletului. Și-mi dă, Doamne, în această noapte, a trece somnul în pace, casculându-mă din ticălosul meu șternut, bine să plac preasfântului Tău nume în toate zilele vieții mele și să calc pe vrășmașii cei ce se luptă cu mine, pe cei trupești și pe cei fără de trup. Și mă izbăvește, Doamne, de gândurile cele deșarte, care mă întinează, și de poftele cele rele, ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
atoțiitorile cuvinte al Tatălui, însuți fiind desăvârșit Iisuse Hristoase, pentru multă milostivirea Ta nu te deslipi de mine, robul Tău, ci odihnește într mine pururea, Iisuse, Cel ce ești păstor bun al oilor Tale. Nu mă dai ispitei șarpelui, nici nu mă lăsa în pofta satanei, că sămânța putrejunii este într mine. Tu, Doamne Dumnezeule, Cel căruia ne închinăm, Împărate Sfinte Iisuse Hristoase, păzește-mă în timpul somnului cu lumina cea neîntunecată, cu Duhul Tău cel Sfânt, cu care ai sfințit pe ucenicii Tăi. Dă-mi, Doamne, și mie nevrednicului robului Tău, mântuirea Ta în așternutul meu. Luminează mintea mea cu lumina înțelegerii Sfintei Tale Evanghelii, sufletul meu cu dragostea crucii Tale, inima mea cu curăția cuvintelor Tale, trupul meu cu patima Ta cea nebiruită, cugetul meu cu smerenia Ta îl păzește și mă ridică la vreme cuvioasă spre a Ta slăvire, că preaslăvit ești cu Cel fără de început al Tău, Părinte, și cu preasfântul Duh în veci. Amin. Doamne, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărate, milostivește-Te spre mine, păcătosul robul Tău, și mă miluiește și mi-iartă mie, nevrednicului, toate câte am greșit ție astăzi, ca un om și nu numai ca un om, ci și mai rău decât dobitocul, păcatele mele, cele de voie și cele fără de voie, cele știute și cele neștiute, care sunt din tinerețe și din obiceiul cel rău și care sunt din voia cea slobodă și din lene. Ori de m-am jurat cu numele Tău, ori de l-am hulit în gândul meu, sau pe cineva am ocărât, sau pe cineva am clevetit în mânia mea, sau am scârbit, sau de ceva m-am mâniat, sau am mințit, sau fără de vreme am dormit, sau vreun sărac a venit la mine și nu l-am socotit, sau pe fratele meu l-am scârbit, sau m-am sfădit, sau pe cineva am osândit, sau m-am mărit, sau m-am trufit, sau m-am mâniat, sau stând la rugăciune, mintea mea s-a îngrijit de vicleniile acestei lumi, sau răzvrătirea am cugetat, sau prea m-am săturat, sau m-am îmbătat, sau nebunește am râs, sau ceva rău am cugetat, sau frumusețe străină am văzut și cu dânsa mi-am rănit inima, sau ce nu se cuvine am grăit, sau de păcatul fratelui meu am râs, iar păcatele mele sunt nenumărate, sau de rugăciune nu m-am îngrijit, sau altceva rău am făcut și nu mi-aduc aminte, că aceste toate și mai mari și mai multe decât acestea am făcut. Miluiește-mă, Stăpâne și Făcătorul meu, pe mine leneșul și nevrednicul robul Tău, și mă ușurează și mă slobozește și mă iartă, ca un bun și de oameni iubitor, ca în pace să mă culc și să dorm eu, păcătosul și necuratul și ticălosul, și să mă închin și să cânt și să preaslăvesc preacinstit numele Tău, împreună cu al Tatălui și cu al unuia născut, Fiului Lui, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, orice am greșit în această zi cu cuvântul, cu lucru și cu gândul, ca un bun și iubitor de oameni, iartă-mi. Sum cu pace și fără scârbă dăruiește-mi. Pe Îngerul Tău, cel apărător, îl trimite să mă acopere și să mă păzească de tot răul, că Tu ești păzitorul sufletelor și al trupurilor noastre și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, în care am crezut și al cărui nume mai vârtos decât tot numele îl chemăm, dă-ne nouă iertare sufletului și trupului celor ce mergem spre somn. Păzește-ne de toată nălucirea și fără întunecată dulceață. Potolește pornirea poftelor, stinge aprinderea zburdării trupești și ne dă în curăție a viețui cu lucrurile și cu cuvintele, ca dobândind viață cu fapte bune, să nu cădem din binele Tău cel făgăduit, că bine ești cuvântat în veci. Amin.
preacurată și binecuvântată de Dumnezeu Născătoare, Marie, Maica cea bună a Bunului Împărat, varsă mila Fiului Tău și Dumnezeului nostru spre pătimașul meu suflet și cu rugăciunile Tale mă îndreptează spre fapte bune, ca cealaltă vreme a vieții mele, fără de prihană să o trec și pentru Tine raiul să dobândesc, Fecioară de Dumnezeu Născătoare, care ești una curată și binecuvântată. Îngerul lui Hristos, păzitorul meu cel sfânt și acoperitorul sufletului și al trupului meu, iartă-mi toate câte am greșit în ziua de astăzi și de toată viclenia vrășmașului meu celui potrivnic mă izbăvește, ca să nu mânii cu niciun păcat pe Dumnezeul meu și te roagă pentru mine păcătosul și nevrednicul rob, ca să mă arăți vrednic bunătății și milei preasfintei treimi și Maicii Domnului meu Iisus Hristos și tuturor sfinților. Amin. Apărătoare Doamnă, pentru biruință, mulțumiri, izbăvindu-ne din nevoi, aducem Ție, Născătoare de Dumnezeu, noi robii Tăi, și ca ceea ce ai stăpânire nebiruită, izbăvește-ne din toate nevoile, ca să strigăm Ție, bucură-te, mireasă, pururea Fecioară. Fecioară care ești pururea slăvită de Dumnezeu Născătoare, Marie, Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru, primește rugăciunile noastre și le du Fiului Tău și Dumnezeului nostru, ca să mântuiască și să lumineze pentru Tine sufletele noastre. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău. De Dumnezeu Născătoare, Fecioară, nu mă trece cu vederea pe mine păcătosul, cel ce am nevoie de ajutorul Tău și de folosința Ta, că spre Tine nădăjduiește sufletul meu și mă miluiește. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, Treime Sfântă, slavă Ție! Cuvine se cu adevărat să Te fericim pe Tine, Născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cherovimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pre Tine cea cu adevărat Născătoare de Dumnezeu Te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale, ale preacuvioșilor părinților noștri și ale tuturor sfinților, mântuiește-mă pe mine, păcătosul. Stăpâne iubitorule de oameni, au doară nu-mi va fi acest pat groapă, sau încă vei mai lumina cu ziua ticălosul meu suflet, iată groapa am zace înainte și iată moartea îmi stă înainte. De judecata Ta, Doamne, mă tem și de munca cea fără de sfârșit, iar a face rău nu mai contenesc. Pe Tine, Domnul Dumnezeul meu, pururea Te mânii, și pe preacurată Maica Ta și pe toate puterile cerești, și pe Sfântul Înger, păzitorul meu. Și știu, Doamne, că nu sunt vrednic de iubirea Ta de oameni, ci vrednic sunt de toată osânda și munca. Ci rogu-Te, Doamne, mântuiește-mă după mulțimea bunătății Tale, că de vei mântui pe cel drept nu-i lucru mare, iar de vei milui pe cel curat nu-i nicio minune, că sunt vrednici de mila Ta. Și spre mine, păcătosul, să faci minuni cu mila Ta. Într-o aceasta să arăți iubirea Ta de oameni, ca să nu biruiască răutatea mea, bunătatea și milostivirea Ta cea nespusă, ci precum voiești, tocmești pentru mine lucrul. Mă închin Ție, preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită. Părinte și Fiule și Duhule Sfinte, cred întru Tine și Te mărturisesc și Te slăvesc, îți mulțumesc și Te laud, Te cinstești de preanalți și Te rog, miluiește-mă pe mine vrednic cu robul Tău pentru numele Tău. Mă închin Ție, preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită. Părinte și Fiule și Duhule Sfinte, cred întru Tine și Te mărturisesc și Te slăvesc, îți mulțumesc și Te laud, Te cinstești de preanalți și Te rog,
Miluiește-mă pe mine nevrednicul robul Tău pentru numele Tău. Mă închin ție, preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită, Părinte și Fiule și Duhule Sfinte. Cred într-o Tine și Te mărturisesc și Te slăvesc, Îți mulțumesc și Te laud, Te cinstesc, Te preanalți și Te rog. Miluiește-mă pe mine nevrednicul robul Tău pentru numele Tău. Mă închin ție, preasfântă născătoare de Dumnezeu, care ai arătat nouă lumina cea adevărată, cu nașterea Ta împărăteasa cerului și a pământului, nădejdea celor fără de nădejde, ajutătoare neputincioșilor și împăcarea cu Dumnezeu a tuturor păcătoșilor. Tu mă acoperi și mă apără de toate nevoile și împresurările sufletești și trupești și Te rog să-mi fii folositoare cu preaputernicile Tale rugăciuni. Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, primește această puțină rugăciune și-o du Fiului Tău și Dumnezeului nostru, ca să mântuiască și să lumineze pentru Tine sufletele noastre. Toate puterile cerești, scaunele, domniile, începătoriile, stăpâniile, puterile, hieruvimii, serafimii, arhanghelii și îngerii, mă rog și cad înaintea voastră, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Sfinte și mare prorocule Ioane, înainte mergătorule și botezătorule al Domnului, cel ce ai pătimit pentru Hristos și ai luat îndrăzneală către Stăpânul, roagă-te pentru mine, păcătosul, ca să mă mântuiesc pentru rugăciunile Tale. Sfinților ai lui Dumnezeu, apostolilor, prorocilor, mucenicilor, arhiereilor, pusnicilor, temătorilor de Dumnezeu, drepților, locuitorilor în pustie, călugărilor, patriarhilor și toți sfinții, care ați pătimit pentru Hristos și ați câștigat îndrăzneală către Stăpânul, rugați-vă pentru mine, păcătosul, ca să mă mântuiesc cu rugăciunile voastre. Sfinte Ioane, gură de aur, cu Vasile cel Mare, cu Grigorie de Dumnezeu, cuvântătorul, și cu făcătorul de minuni Nicolae, cu toți sfinții începătorii preoției, ajutați-mi și miluiți-mă cu rugăciunile și ajutorul vostru. Toate sfintele femei, mironosițe, mucenițe, temătoare de Dumnezeu și fecioare, care ați slujit lui Hristos cum se cuvine, rugați pe Dumnezeu pentru mine păcătosul. Cea nebiruită și dumnezeiască putere, a cinstite și de viață făcătoare crucii Domnului, nu mă lăsa pe mine păcătosul, ci mă apără de toată ispita cea trupească și sufletească. Preacurată Stăpână de Dumnezeu Născătoare, nădejdea tuturor creștinilor, pentru că altă îndrăzneală și nădejde nu am, fără numai pe Tine cea cu totul nevinovată, Stăpâna mea și Doamnă de Dumnezeu Născătoare, Maica lui Hristos, Dumnezeului meu, pentru aceea mă rog, miluiește-mă și mă izbăvește de toate răutățile mele și roagă pe milostivul Tău Fiu și Dumnezeul meu ca să miluiască ticălosul meu suflet și să mă izbăvească de veșnicile munci și să mă învrednicească împărăției Sale. Sfinte Îngeri, păzitorul meu, acoperă-mă cu aripile bunătății Tale și izgonește de la mine toată lucrarea ce are a diavolului și roagă pe Dumnezeu pentru mine păcătosul. Luminează-mi ochii mei, Hristoase Dumnezeule, ca nu cândva să adorm într-o moarte, ca nu cândva să zică vrășmașul meu, întărit-mă asupra Lui, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Sprijinitor sufletului meu, fi Dumnezeule, că umblu prin mijlocul a multor curse, izbăvește-mă de dânsele și mă mântuiește, Bunule, ca un iubitor de oameni, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preaslăvită Maică lui Dumnezeu, care ești mai sfântă decât sfinții îngeri, neîncetate cântăm cu inima și cu gura, mărturisind că Tu ești de Dumnezeu Născătoare, căci cu adevărat ne-ai născut nou pe Dumnezeu, întrupat și Te rogi neîncetat pentru sufletele noastre. Să învie Dumnezeu și să se risipească vrășmașii Lui
și să fugă de la fața lui cel ce urăsc pe dânsul, să piară cum piere fumul când se topește ceara de la fața focului, așa să piară diavolii de la fața celor ce iubesc pe Dumnezeu și se însemnează cu semnul crucii și zic cu veselie: bucură-te, prea cinstită și de viață făcătoare, crucea Domnului, care alungi pe diavol cu puterea celui ce s-a răsignit pe tine, a Domnului nostru Iisus Hristos, și s-a pogorât la iad și a călcat puterea diavolului și te-a dorit nouă pe tine, cinstită crucea sa, spre alungarea a tot vismașului, o prea cinstită și de viață făcătoare, crucea Domnului. Ajută-mi cu Sfânta Doamnă Fecioară Născătoare de Dumnezeu și cu toți Sfinții în vecii vecilor. Amin. Nepătată, neîntinată, nestricată, fără prihană, curată Fecioară a lui Dumnezeu Mireasă Stăpână, care pe Dumnezeu Cuvântul cu oamenii prin preaslăvită nașterea Ta L-ai unit și firea cea lepădată a neamului nostru cu cele cerește împreunat-o. Ceea ce ești singură nădejde a celor fără de nădejde și celor biruiți ajutătoare, gata folositoare celor ce aleargă la tine și tuturor creștinilor scăpare, nu te scârbi de mine, cel păcătos și întinat, care cu urâte gânduri și cu cuvinte și cu fapte pe mine de tot netrebnic m-am făcut și prin lenea dulceților vieții cu voia rob m-am făcut, ci ca ceea ce ești Maica iubitorului de oameni, Dumnezeu, cu iubirea de oameni milostivește-te spre mine, păcătosul și întinatul, și primește rugăciunea mea ce se aduce ție din buze necurate. Iar pe Fiul Tău și Stăpânul nostru și Domnul, cu îndrăznirea Ta ca o Maică, cuprinzând roagă-L să-mi deschidă și mie milostivirile cele iubitoare de oameni ale bunătății Sale, și trecând greșelile mele, cele nenumărate, să mă întoarcă la pocăință și lucrător poruncilor Sale, iscusit să mă arate și fi lângă mine pururea, ca o milostivă, milosârdă și iubitoare de bine, într-o această viață de acum, caldă, folositoare și ajutătoare, năvălirile potrivnicilor oprindu-le și la pocăință îndreptându-mă, și în vremea ieșirii mele, ticălosul meu suflet păzindu-l și întunecatele chipuri ale viclinilor diavol departe de acesta izgonindu-le. Și în ziua înfricoșătoare judecăți de munca cea veșnică izbăvindu-mă și slave cele negrite ale Fiului Tău și Dumnezeului nostru moștean pe mine arătându-mă, pe care să o și dobândesc, Stăpâna mea prea sfântă de Dumnezeu Născătoare, prin mijlocirea și sprijinul Tău, cu harul și cu iubirea de oameni, a unuia născut Fiului Tău, a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, căruia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea, împreună cu cel fără de început al lui Părinte și cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Duhul Lui, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și ne dă nouă, Stăpâne, celor ce mergem spre somn, odihnă trupului și sufletului, și ne păzește pe noi de întunecatul somn al păcatului și de toată întunecata și cea de noapte patima dulceții. Contenește întărătările patimilor, stinge săgețile vicleanului cele aprinse, cele pornite asupra noastră cu vicleșug. Zburdările trupului nostru le potolește și tot gândul nostru cel pământesc și trupesc adoarme-l și ne dăruiește nouă, Dumnezeule, minte deșteaptă, cuget curat, inimă trează, somn ușor și de toată nălucirea satanii nestrămutat. Scoală-ne pe noi în vremea rugăciunii, întăriți într-o poruncile Tale și pomenirea judecăților Tale într-o noi nestricată avându-o. Cuvântare de slava Ta în toată noaptea ne dăruiește, ca să cântăm și să binecuvântăm și să slăvim prea cinstitul și prea încuviințatul Tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
preaslăvită pururea Fecioară binecuvântată de Dumnezeu Născătoare, du rugăciunea noastră la Fiul Tău și Dumnezeul nostru și cere să mântuiască prin Tine sufletele noastre. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, treime sfântă, slavă Ție. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Maica Domnului, blagoslovește pentru rugăciune.